Pixel Block și astăzi sunt cu Felix și Victoria Space. Și astăzi vom face dueluri cu Lucky Block-uri și am fost foarte nervios, da. Eram 22. Apropo, a doilea cel mai bun la Brain Rot din acest videoclip apoi să fie a vostru. Și da, cine e primul? Haideți eu, cât eu Lucky Block, băieți. Eu am deschis. Ultimul. Și Alexio. Cocofanto elefanto. Victoria, Damian, hai tu. Deschide Lucky Block. Eu ultimul. Haide tu, Damian, până și Victoria zgruzești. Să încarc. Bă, dar văd că tu ai avut noroc pe serverul tău. 6 milioane. Wow. Hai. 200. Ia tu. Căcat. Так. А să-ți și... Bă, dacă Losix să... Victoria, deschide amuletul. Haideți după... Nu m-a scos sabia. Victoria, trebuie să deschizi baza că nu o să vedem ce-ți chică. Так. Ce prima? Tu a treia вообще ești. Aia. Deschide! E deschisă, brate. Lucky Block-ul, deschide. Bă! Asta? Ce? Asta e... Buh. Bă! A tu? Так, uite-te. Uitați. Da. Короче. Este baza. No, 6-7, bro. Bă, 6-7. Nu ce? 6-7. Haideți să vedem Damian și Chico. Bă, 6-7. Like... Dar mine chef la grație combinațiilor. Apropo, Damian, noi ți-am spus că noi și a doilea loc cel mai bun Brain Rot de aici și trebuie să-l dăm la abonați. Давай. Bă, 6-7. Ok? 6-7. Ok? Gatitos. Bă, dar și noroc, care e șansa la 6-7? Ok? Bă, eu putem să schid unul cu mutații. Bombinitos. Am mai rândul meu. Так, și aici am dă... Los Bombinitos, 100%. Aici e Los Bombinitos. Sau Alessio. Nu, sau... Nu, Carlo. Alessio. Bă, Alessio. Alessio! Ia făcut Fix sau... Da, știi memory liste. Eu Lucky Block Rainbow deschid la 1. Eu deschid ultimul Lucky Block, așa vă Skibidi. Mutația Skibidi. Nu, și mai am unul Bubblegum și Glitch. Așa e legendary. Sperăm că admin abuzul viitor la Victoria să aibă. O intrat unul pe noi! O intrat unul! Îi furăm, îi furăm, e prima. Nu, îi furăm! La cucaracea ei. Ce-are? Furați! Furați! Vica! Ce vreau? Lasă că eu îi fur. Bun. Voi furați și eu îi dau bloc. 1, 2, 3 și... Dai bloc, Marin. Ați furat-i? Damian, tot ai furat? Și cât dă? Cât dă pe secundă? Eu n-am deschis, am așa deschidem, dar nu vedem ce-a furat. Bun.
Băi, dacă închid... Dacă acum deschidem admin Lucky Block, băi, dacă click aici, la grande, îl dau la abonați, la click secrete o dau la abonați. Da. Scuzați-mă. Bă, da, 6-7 sunt și... Da, mi-a picat 6-7, asta e. Da, mea, Felix, adică, deschide. Bă, Felix are cel mai puține Lucky Block-uri, dar au fost singur pe zi. Da. La Los Tacos. Da. Numai ne-a până și ne-a căzut o secretă bună. Da, și numai ne-a ca secretul. Te rog, la grande combinațiune. La 1, 2, 1. Am înțeles? Так, aici kick Cihuanini Taconini, da. Voi cum credeți și asta? Aproape. Bă, dar mai am eu mai am încă 4 Lucky Block-uri, 7, 8, 9 și ultimul, încă 10 Lucky Block-uri. Da, mea? Los tortul! Sau 2 secrete de azi! Dar și ne mai ajută secret. Am în vedere de Lucky Block. Care este videoclip, nu care le-a deschis în video. Jump! Nu, Victoria! Și asta e prima și mai spune până la moia. A doua, chiar bicicletă. A doua, de casă ca bicicletera. Am a doua cam bicicletera. Da. Nu, eu nu dau. Eu Abonați! Abonați, scrieți în comentarii. Uitați-vă. Eu o să aleg câștigătorul din comentarii. Și dacă ați fi minim 30 de like, de comentarii, apoi atunci o să vă dau. Merge? Da, și o dai de mici și mă dai de dat. Eu are și de azi! Să țin la ce blocuri. Nu importă. Da, da mea, și stocat. Nu să vorbim noi după filmare. După videoclip. Six, давай. Блокuri, bă! Da mea, la câta secretă? A doua. Am înțeles. Dar haideți să stați secretele. Nu. Victoria, rândul tău. Pe mine tot timpul mă invită unul dueluri. Hai, deschide. Și-ți chic în 3, 2, 1, Brainrot, gata. Și deschis. Ți-ai calul ăsta un tuxitos? Da. Dacă mai e rândul meu. Da? Bă. Care vreți? Diamond sau simplu? Diamond. Haide, întorcem toți fața. Adică capul. Cocofanto elefanto. Cocofanto elefantul. Eu nu l-am pus, dar... Am crezut că scade Los 7. Dacă click Los 7, eu stage. Bă, dacă nu-i ca 7 de acui. Bun. Dar mea, ai rămas cu 2 Lucky Block-uri. Dar stai că e la bază ta. Dar nu, un Lucky Block și ultimul Lucky Block era deschis și Los 7 Rainbow și dacă schimbi Los 7 Rainbow trebuie să-l dai lui... Da, uite, Damian, facem o regulă, facem o înțelegere. Dacă schimbi Los 7 Rainbow îi dai la abonați, ok? Dacă schimbi Los 7 Rainbow... Dacă ți secretul, îi dai tu la abonați. Bun, Victoria a jucat Los Cihuaninis. Da. Dacă încerc ca mâine secretă, o dau ușurință la abonați. Hai, Damian, arhivă la blocul din urmă. Hai, noi doi acum.
Da. Da, băieți. Eu pe ce ai deșteptat? Nu, da, am să fac mult. Degeaba ai deschis la Bine, mine. ne vizenează. Da, să nu uitați. Da, nu scriu. Da, cu ultimul Lucky Block la primul etaj. Uitați-vă. 3, 2, 1 și secretă în bază. La mini apare... Bă! Bă! Ce? Vanga. Nu-s Vanga. 3, 2, 1 și un pic... Steven sau la țită. Îți chic Los Toxitos. Ai nici? Ce-tă? Cum să le mai am un acela cu bloc? Hai în Victoria câte 2, ca de-a mea să nu așteaptă mult timp. Câte 2. Hai, și la mâine închică Coco și... Fanto Elefanto. Los Bombinitos. Ai ăsta de la primul etaj, îl lăsăm ultimul, că are cel de dublu, da, zi? Crustă, dar vrem eu să-l iau, domnul amulat. Hai. Bă, ea are aici 3 lucky blocuri taco cu mutația taco. Las că să delas. Ei, nu știu. E kick numai taco. Ei, doamne, dacă închică nu e ni... Bă, da, nu, eu 6-7 nu dau, băieți, scuzați-mă, dar 6-7 nu dau. Da. Uitați-vă, eu o să vă dau 6... Tot nu este loc ne dați 200. Dacă eu o să vă dau abonaților, ne voi da 6-7 doar cu o condiție. Dacă o să strâng videoclipul info 27 de like-uri, 400 de vizualizări și asam 30 de abonați. E că... Eu o să dau la 35 de abonați și 50 like. Da. Băi, orientez cineva pe server, dai bloc. Înțeles? Dar nu-i dăm mai bloc. Și are în bază. Hai că n-are. Bun, dar... Scuze, Elena. Bă, eu frate, că și-am dat bloc ideal în timp. Da, Victoria și s-a căzut. Los Bombinitos. Los Bombinitos, am înțeles. Bă, Los Bombinitos, da. două lucky bloc... ultimele 2 lucky blocuri. Victoria, tu câți mai ai acolo? A, nu, mai am cât 3. Da, uite. Eu mai am încă 1. Lost Torch, bă, câți Lost Torch să avem? Bă, uitați Lost Torch să ia să-i dau la abonat. Da, și Xevan. Bă, cuită! Vine la mine. A, Los acasă, mă ia. Conilis, Hai da. să vedem. E pic pare ceva așa de final de episod. Ceva mai bun. Victoria, deschide 3. Ne uităm, doamna și chică. Da, până și nu sunt bun. Nu. Eu chicat numai... Eu chicat un impostor și 2 măți. Oi, și o măță. Un impostor și 2 câini. Damian, duci, deschide ta, după ce eu deschid. Și să vedem la mine și chic mai târg. Sau murim? Haideți să vedem. Las Conilis. Aha. Eu deschid ultimul. Nu, tu am mai deschis. Hai. 1, 2, 3, 4. Eu deschid ultima, eu deschid. Los Bombinitos, Nichecă. Ok, dă milioane de ce zici. Coco Fanto Elefant. Da, Așa, am eu Vladimir. Vladimir, eu cred că ultima am zis. Haide. am auzit. Abonați, scuzați-mă. Cred că aici. Cred că eu să dau. Hai să ne uităm. Secret. 1, 3, 2, 1. Da, milioane. Hai și ultimul la T-Block. Două. Aici, da? Emoție. 3, 2, 1. Hai să vedem. Păi cine dacă slepul? Carlos. Da, și deci...
În episodul de astăzi vom da Brairotul Los Obsitos după... Nu! Hai, uitați-vă. Eu am zis condițiile ca să vă dau 6-7, dar ca să nu fie decât trist, voi da toți los tortusi. Și jos, jos, Zitos. Bă, dar și clătera mea era. Ce clătera? Cicletera e popul de azi. Vreau să te abonați să dau liber cicletera. Liber. Da, la 50. La 50 de abonați fac live și dau lui... Ce-ați cheși? O, să nu-i mai avem? Stați o leacă, dar ce am cele mai puțini secrete astea? Lucky Block. Sau eu am cele mai mulți? Știu. Dar vreți? Uitați-vă, cine are cel mai mulți secrete? Numărăm. 1, 2... Din Lucky Block-uri. 3... 4. Victoria, câte ai? Nu știu, le-am văzut. Eu vreau de gaza ăștia, cred că îi voi lăsa 100%. Nu. Am vedere ăștia pe concursuri voi lăsa 100%. Aquanaut. Și odată. Acum am la intezorul regulatul. Aveți nevoie cineva de Los Pominitos Skibidi? Ah. Eu mă uit în baza ta și văd Cucaracea, Gold, mutația Dictaco și... Cocofanto Elefanto. Da, mutația Dictaco și cu o mutație. Și mă uit la vaz la mine și avem aceeași Cucaracea. Bruh. Dar nu avem tot aceeași, la mine dă mai puțin. Ba nu mai am. Păi, dar asta e bine. La tine are și Mexica, dacă mă greșesc. Nu! L-am dat la Victoria trebuie. Ea are mutația Mexic. Al Victoria. Abonați, scrieți în comentarii dacă lui cine și mai multă... Eu... Avea aura asta. Nu eu. Damian. Vrei să facem... Să știi că eu nu dau secreta mea, nu știu, secretul de 9 milioane. Ba da! Eu nu dau secretul 4 milioane, eu sunt 10 milioane. Da, și ce și nu. Da, ce? Hai la vedere, băi. Da. Eu secretul 4 milioane nu dau. Dar și nu te-o rugat. Dar cum spui că să dai eu? Apropo, mulțumesc că ai spus la abonați care te fac. Bine, Tot mă știți la abonați care te fac. nu contează. Abonați, dacă vreți că te fac, scrieți un comentariu. Dacă... Stai, Damian, stai. Punem challenge imposibil, vrei? Bun. Dacă vreți că te fac, te fac. Trebuie să am timp de o lună 1000 de abonați. Plus... Damian, câți comentarii? Eu măcar cu 100. Mai mult de 100 comentarii? Am prea puțin. Hai, pa, pa. La revedere, abonați.